eu nu înțeleg o chestie. Oamenii la emisiunea pe care o prezentam eu cu vreo 23 de ani în urmă. Așa, nu? La Neața. Ca să știe toată lumea. Cântam așa... De ce nu cânti în emisiunea aia? Păi dacă n-am timp. Mai timp. Păi n-am timp, domnul Bren, și n-am trupă. Dacă mi-ați dat dumneavoastră trupa, eu aș cânta. Dar cu ce trupă să văd? Nu dați trupa? Vreți? Vreți? Da, gata, v-am luat și trupa, nu voiau și la Palatului. Când aveți? Tot așa, 24, ca să știți să rea. Nu, pun, domnul Brenciu. Deci, domnul Brenciu, pun cu o zi înainte. Și vreau să iau și eu din oamenii ăștia care au venit în seara asta aici, care vreți să veniți și la mine, eu pun cu o zi înainte. Sau hai să zicem, pun după, domnul Brenciu, ca să nu vă sabotez concertul. Pentru un concert la Sala Palatului trebuie să fii îmbrăcat adecvat, nu cu paltonul, înțelegi? Vezi cumva vreun om cu palton? Uite-te la fetele mele, uite-te la Alice, la Gabriela. Paltonul ca paltonul. Cu crăpătură pe iese piciorul. Paltonul ca paltonul, dar ce-i sub palton, domnul Brenciu? Vreți să vă arăt ce-i sub palton? Sunteți pregătiți de o surpriză? Să bată domnule! Hai! Așa se vine la Sala Palatului. Bună seara! La soare te poți uita!